sunt Andrei și o să filmăm Gangster Vegas. Sunt aici cu bolidul meu și o să vă prezint orașul. În episodul acesta doar orașul o să vi-l prezint atât. În următoarele episoade o să facem misiuni grele. Acum o să vă prezint orașul. Vedeți cazinoul, discoteca, turnul Eiffel în Las Vegas. Poliția, un bolid frumos și al nostru s-a cam prăpădit. Pentru că l-am forjat noi. Și acum să lovim de tot, să-l ardem. Oh, chiar n-am vrut să intru acolo. N-am mai putut să virez, că sunt două săgeți aici. Și mi-e greu cu săgeți, că n-am mai făcut cu săgețile. Oh, am crezut că ia foc. Da, lasă mașina acum. Să mergem la ăsta aici. Nu e nimic. Da. O să mergem la... Deci, acum o să mergem la aeroport. Și o să vedeți tot orașul Vegas. Și o să vedeți tot orașul Vegas de sus. Să găsim mai întâi o mașină. Să mergem. Să găsim o mașină. Dar putem să batem pe ăștia, să le luăm bani. Oh! Mașina aia era bună, mașina aia. L-am fost ocupat să-l bat. Nu mai stau eu să-i dă bătaie. Hai că a venit altă mașină. Oprește-i. Firar. Frate, n-am mai apucat să mă urc în mașină. Oh, că a venit mașina asta. Dă-te jos, mă. Și acum urmărește poliția. O să merg la aeroport, să-mi fixez pe mapă și o să scap de poliție până acolo. Gata. Acum trebuie să urmărim asta. Wow! Frate. Poliția. Hai că am scăpat de ea. Scăpat de poliție. Și ne întâlnim iar cu cazinoul și cu discoteca. Turnul Eiffel. Mai avem puțin și ajungem. Wow. Și am ajuns. Wow! Ce ne-a catapultat lovitura aia. Gata, am ajuns. Conte să ajung la avioane sau elicoptere. Depinde ce ne dă. Da. Nu știu pe care să-l iau. Bă. Eu zic să-l iau pe ăsta vechiul. Că-mi place mie. Și aici vedeți piramida. Vedeți construcții, vedeți clădiri mari. Frumos. Ăstea de jos sunt niște panouri. Acum ne înălțăm mai sus.
Aici sunt autostrăzi și Las Vegas e înconjurat de mare, cum ar fi apă. Sunt așa niște bucăți așa de apă. Dacă m-ați înțeles. Nu sunt peste tot. Sunt așa, e orașul cum ar fi insulă. Cam așa ar veni. Oricum, e mișto. Și e și frumos Gangster Vegas, dacă știi să-l joci și îți place. Mie îmi place. Și vă asigur că în al doilea episod de pe acest canal o să vă arăt mai multe și o să facem misiuni. Cam atât am avut de spus. Eu sunt Andrei. Dați un like, un subscribe, un share și abonați-vă la canal. Eu vă salut!